În sfârșit am găsit și o piramidă. Acum ar trebui să lutez, să văd ce este în ea. De când am mai văzut pe Hater, de așa de mult timp, cred că am scăpat de el. Yay, sunt așa de fericit că am scăpat de el. Uite, și aproape a fost. Bine că n-am murit. Să vedem ce este în chest. What? O rună ca lămâia? Ciudat. Oasele niște oase. Ne trebuie neapărat oasele ca să găsim un cățel. Ne trebuie un cățel ca să avem grijă de el. Să-l așteptăm. Trebuie să spargem asta. TNT-uri. TNT-uri, gata. Yay, TNT-uri, bine! Cu ce aveam nevoie. Și acum what? Runa albastră. Runa albastră deschis. Șmecher. Așa pentru cal. Perfect. Carne de zombie, cred că o las aici pe mine. Și ăsta, cred că o să-l las. Aici. Așa. Pearl chest. Aur. Da, ar fi așa de bine. Iar o rună de-asta ca lămâia. Portocalie, rună portocalie. Ok. Gol că l-am căutat și ultimul. Oase. E ok, e bun. E bune. Câte șale. Șelei. Adică cum să numesc astea? Ce e pe aici? Deci, da. Mi-am descărcat modul ăsta. Unde era și pe Mine City și pe toate astea de game. Și acum ar trebui să plecăm de aici. Nu știu unde să mergem, dar să ne ducem undeva. Acasă, da, cred că... am picat. Doamne. Cum urc? Da, așa. Trebuie să mă urc, nu pe sus. Și să mă urc cu viteza luminii. Da. Deci, dacă vreți ca haterul să nu se întoarcă, dați voi un like și un subscribe. Pentru că dacă se întoarce, ar fi așa de rău. Oricum m-a distrus destul, m-a rupt. Ok, bine, am reușit să ies. Și acum ar trebui să ieșim din piramidă. Perfect. O să spargem pe aici. Și o să ne ducem acasă. E un pământ. E un pământ. Doamne. Mi-a intrat pământ în cap. Nu. Poate. Firă pământul să fie. Nisip, adică. Să ne uităm pe mapă. Unde e casa? Pe aici ar trebui să punem un waypoint. De unde se pune waypoint? Waypoints. Da. Save. Am pus un waypoint și acum ar trebui să ne ducem în partea aia. Și vom ajunge acasă. În sfârșit am ajuns și eu acasă. Yay! În sfârșit. Oare ceva în poștă? Tot nimic. Wow! Ia, am uitat să pun acolo. Fac mai târziu la casă. Și cred că ar trebui să mă pun în pat. Pentru că, da, încă nu. Ce faci, cuțu? Uite, și tu niște cărniță, că te iubesc. Dudă. Ești Dudă tu? Nu. Stai. Scrieți în comentarii cum să se numească câinele ăsta. Cred că o să-l cheme, nu știu. Alegeți voi în comentarii. O să trebuiască să dormim și cred că... Emoturi? What? Stai.
What? Ah, da. Dați like dacă nu o să plâng. Stai, dar ce sunt Steve? Nu contează. Sunt Steve? What? Am găsit emoturile astea. Sunt frumoase, nu? Și ăsta e Java. Wow. Mișto. Deci acum cred că ce ar trebui să facem? Nu știu. Cred că ar trebui să... Nu știu, ne ducem pe undeva. Să ne ducem la minat. Sau să ne ducem să mai căutăm un cățel. Da, cred că ne ducem să mai căutăm încă un cățel. Sau o pisică. O pisică, da. Trebuie să găsim un sat. Unde e ieșirea? De la casă. A, aici. În căutarea unei pisici. Pisica! Unde ești? Ah, deci am găsit un sat și am găsit pisicile astea. Bine, deci le-am prins într-o gaură. Dar s-au băgat ele așa de adânc. Of. Acum încercarea. Deci, mamă, ce sperioase sunt. Deci niște pești. Luați pește. Bine, am prins una. Bine. Nu trebuie asta. Nu, haide, trebuie. Ah, și de unde mai fac eu rost de pește? Îmi trebuie neapărat niște pește. Acum ar trebui să caut un lac pe undeva. Dar cred că ar trebui să găsesc un lac. Cred că pe aici am murit păienjeni. O altă pisică. Dar nu cred că pot să o prind pe ea. Uite aici, un lac, perfect. Acum ar trebui să mă uit de ceva. Pește, somon. O să mă duc cu somon. Somon. Bine. Ce încet merg dacă merg așa. Somon. Oh, wow. Haide, somon. Așa. Ne trebuie somon. Squid. Nu, squid. Pleacă de aici. Trebuie somon așa, să scap de tine. Bine. Haide, somon. Haide, somon. Haide, somon. Haide. Bine, am luat somon. Și mi-a dat și bun mie. Bun mie. Doamne. Mamă, era să mor. Bine. Mă bag. Haide, vină încă somon. Somon. Așa. Bine. Mamă, cât sunt aici. De ce nu fug în viața rea? Păi normal, e Minecraft. Așa, haideți somonilor. Nu mai am viață. Repede somon. Ia, ca somon. Nu! Trebuia la pisici, nu pentru mine. Bravo. Haide somon. Haide somon, haide. Haide somon. Bine, cred. Da, mai am omorât unul, dar nu mi-a dat somon. Aici sunt mulți. Mamă, bani. Haide. Bine. Bine. Oh, 6 somon. Cred că e perfect. Acum ar trebui decât să ne întoarcem la pisici. Deci, scrieți în comentarii. Deci, avem un câine pe care o să scrieți voi în comentarii cum să se numească. Și o să mai avem încă 2 pisici care o să scrieți tot și o să scrieți tot în comentarii cum se numește. Dacă vreți. Dacă nu, îi pun eu un nume. De fapt, o să-i pun decât la o pisică. Pentru că, de ce nu? Pentru că vreau să fie a mea. Una pe de fapt, toate sunt. What? O vacă? Asta e o vacă. Să nu zici că asta e o vacă. Doamne. Ce urât. Oh, da. Cred că dă cola, că semnul cu făcuța Lola aia. Wow, făcuța Lola, făcuța Lola. Face lapte dulce cu gust de cola. Ca așa cred că e. Nu știu. Nu mai am crescut și de asta. Unde e găuroiul ăla pe care am făcut eu
Ca să bag pisicile alea. Carne. Mamă, că am farmat. Nu mi-aduc și aminte. Format așa de mult la ea. M-am chinuit atât, dar de fapt, da, chiar am stat. Cred că o oră am stat la carnea asta să fac. Și dacă îmi stric asta haterul bucuria că fac rost de carne ca să mănânc, mă supăr. Păi el, dă tot acum. Păi adevărat. Gata, am găsit-o. Pisicuțele. Ales pisicuțele. Fugi tu, pisicuță. Haide, ia mănâncă. Bine, avem două pisici. Oh, scuze. Scuze că nu mai am somn. Dar vă dau carne dacă vreți să vedeți carne. Bine, acum o să le ducem acasă. O să fie un drum foarte lung. What? Trebuie să vezi de gaurul ăsta. Perfection. Haide pisicuțelor. Haideți acasă, pisicilor, haideți! În sfârșit am ajuns acasă cu pisicile mele. Ce s-a... au făcut un pui? Ce drăguțe! E foarte micuț. Cred că ar trebui să-l dau o culoare la zgardă. Să-l dau culoare la zgardă cu... ochelari? What? Ce șmecher era dacă mergea. Dog inventories. Nu știu ce e. Și ăsta? Sortez. Bine, l-am sortat. Da. Trebuie să-mi pun casca, pentru că dacă nu mi-o las, poate să mă atace creaturile astea. Tu? O să-i scartă albastră! Și cu tot la fel, că seamănă cu tine. Așa. Unde ești, puișorule, micuțule, unde ești? Uite la tine, drăguț. Vino aici. Haide, vino să spun scarda albastră. Ce drăguț ești. Nu prea zi să vedeți garda. Ce drăguț ești, Mama, ce frumos. Unde casa? Haideți în casă. Perfect. Iară vacă de-aia. Ce bine că am ajuns acasă. Toate pisicile sunteți aici? Bine. Să vedeți. Dați-i pe nou vostru prieten. Cred că o să cheme Hagi dacă nu vrea să-i pună nimeni nume la câine. Că chiar seamănă. What? M-am speriat puțin. Ce faci, pisicuță? Poate să dormiți cu mine. Poți să te aduci pe tine, Hagi. Chiar dacă nu ești încă Hagi, dar... Haide! Da, stai, nu prea. Cred că ar trebui, nu știu. Nu o să ai nume până acum. Nu o să ai încă nume. Tu. Haide, cuțu, hai, cuțu. Haide, pis. Unde e aia mică? Ce cauți la frigider, tu, micuță? Haide, pisicuță. Tu stai aici? Haide, te împing. Haide, vină cu mine. Haide, pisi, hai. Haideți, veniți. Pisicuță mică, haide. Ce de stai la frigider? Tu vrei mâncare din el? Uite, e gol, cred. E gol, vezi? Ce mâncare e? Nimic. Haide, pisi, haideți. Veniți, haideți. Vă așteaptă patricosul sus. Haideți. Ăsta micător rămâne aici. S-a blocat? Să nu zici că s-au buguit. Da, cred că s-au buguit aici cumva. Fier, naibii de bug. Ce? What? Pisicuțelor, haideți, zit aici, zit. Hai, zit.
scăzut. Vă împing de aici să vă duceți, că v-ați blocat în astea. Doamne, cred că e din cauza că le-am pus cortinele astea. Hai să le tragă, poate acum pot să iasă. Haide, pisi, haide. Dacă te urci iară, dacă vă urcați iară sus. Haide, pisi, haideți. Haide, pisicuțelor. Tu! Cred că-s blocate. Bine, o să le chem afară din casă. Haideți. Să nu zici că pisicile rămân acolo. S-au blocat? Bine, scot frigiderul. Cu târnăcopul, cred. Da. Haideți, pisicuțele, haideți. Ce vedeți aici? Uite, ce e aici? Nu, scuze, pisi. Haide. Dați-vă de munca mea, haideți. Dar ce vă uitați la geamul ăsta? Că nu e nimic la geam. Gata. Acum vă uitați aici? Aveți probleme. Ce? Vita! Nu, pisica aia, nu! Haide, tu, micuțo, haide, că nu vreau să dau cu toporul în tine. Eu vreau decât să sparg astea ca să plecați de aici. Că voi nu știți să fiți și voi, să stați cu mine în pat, să stați undeva, nu în bucătărie. V-am stricat și frigiderul, îl pun acolo la loc. Da. Cred că încheiem episodul în ploaie pentru că am dat din pisică și am murit. Dar nu contează lucrul meu. Pentru că poate să fie aceeași pisică. Nu, poate, nu o să fie că o să prindem în ploaie acum, deci să nu trist, foarte triști. Sunt așa de trist că mamă ce-am. Super pickaxe! What? Da. Deci cam atât a fost acest episod. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa, pa!